Bună și bine v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars și m-am gândit ca astăzi să facem 1000 de trofee. Am mai jucat pe parcurs și da, am luat skin-ul acesta de aici pe care poți să-l primești. Daily Gift Streak. Și da, și am vrut să vă spun că vreau să-l iau pe Bo. Bun. Și am vrut să vă zic că am gândit să mă joc și să fac cât mai multe quest-uri și să joc cât mai multe meciuri. Am gândit să fac quest-urile lui Daryl, așa că voi reveni după ce voi termina. Am gândit mai bine să jucăm, să arăt și mi-am luat un nou Power. Mi-a luat acest gadget pe Daryl. Vedeți, așa face. O văd că o joacă în scheme din alea. Oricum mă vede. Nu dai! Bine! I-o dat ultima bucată. Ce frumos combo. Acolo combo. Stați puțin. No! No! Fuck! S-a desfac. Wow! Deja am făcut ceva. Deja. Hai să mai dăm încă un match. Bun. Hai să vedem. Cum să mișcă jucătura, bă? Am văzut cum poate să fie, bă. Nu știu cum e. Uite eu pe a doua mică. O să intrăm peste bătaie. Ok, ce este mica? Cercat acolo să țin că e. Vine și eu peste bătaie. Vreau să mă iau de el primul. Oh, nu e bine. Știu, dar eu voi pleca. Nu. No! Nu! Bă, frate, dar de ce? Bro! Eram așa de aproape. Atât de aproape. Bine, 500 plus 40 360. Bun. Let's go. Următorul match. Ok. Am revenit. Ce bine m-am ferit. Gata. Nu. Bine. Oh, ce bine m-am ferit. Nu, mă, god, ce camper.
777 de trofee. Habar n-am. Să mai... Voi reveni după ce termin quest-urile și o să vă mai dau așa niște update-uri. Nou update au făcut 2. Ok. 140 și 95. Bine. Ok. Am făcut 794 de trofee. 428. Da. La 100. Aproape fac 33. Și vreau să ajung la final neapărat. Ca să pot să-mi iau bonus reward. Ok. Bun. Trem la quest-uri. Mi-am terminat toate quest-urile cu Daryl. Și nu mai am alte quest-uri. Deci. M-am gândit să iau Mostropius, care cu caracterul cu care nu m-am jucat absolut deloc și m-am gândit să fac câteva rancuri pe Brock, pentru că nu am jucat nici cu el. Deci vom da așa câteva meciuri și vom face niște challenge-uri pe parcurs, făcând 1000 de trofee. Pentru că asta e scopul videoclipului de astăzi. E să facem 1000 de trofee. Pentru că da, asta e scopul episodului. Bine. L-am bătut. L-am pe game. Sunt învățat. Ok. Și l-am găsit pe asta. Sunt învățat găsindu-l și pe Hank. Ok, l-am bătut pe Hank. Bine. Întrebarea e cu cine mă fac. Unida. Bun, rank 3. Mai dăm încă un match. Am revenit cu match-uri. Hai de... Bă, dar nu înțeleg de ce sunt așa de tryharderi, frate. Oh my god. Vreau să văd coletul. Văd că nu-mi reușesc meciurile. 17. Bine, colectiv, event. Ok. Am colectat. Ok. Acum vine partea în care mai sunt 200 de trofee și partea în care la final vă voi spune și o să farmez trofeele. Deci ne vedem când am terminat cu cele 1000 de trofee. Bună, am revenit și acum încerc să fac
cele 1000 de trofee. Este ziua 2, deoarece n-am putut să fac în ziua aceea, deoarece am fost ocupat și n-am putut. Și astăzi e duminică și era fost sâmbătă și că m-am apucat să fac video, era cam târziu. Și am gândit să mă duc afară să mă dau cu skateboard-ul. Puteți vedea aici niște secvențe. M-am dus să mă dau cu skateboard-ul. Și aici a fost noapte și m-am dat într-un fel așa să lumineze. Update nou, ce s-a mai întâmplat și ce nu. Să vă spun. Am început, am ajuns la 854 de trofee. Aici, imediat ajung la cele 900 de trofee și apoi la cele 1000 de trofee. Bine, cele 1000 de trofee în care o să primesc într-un fel reward-ul și ca vreau să vă spun că trebuie să dau unlock la bo. Încă s-o răcit, dar și trebuie să colectez credite. Problema e că mie îmi dă aici doar 320 de credite și nu o să-mi ajungă pentru că am nevoie de mai multe. M-am gândit să schimbăm și să nu mai dăm la solo showdown și să dăm la bounty. M-am gândit că harta nu e așa plină de bușuri, să jucăm cu Daryl, dar mai bine m-am gândit să jucăm și cu Jessie. Deci, hai să nu mai stăm la vorbă și să dăm. Am revenit, acum începe meciul. Am vrut să vă spun că o să fie destul de greuț. Trebuie să faci un pic de tactici. Ok, văd că echipa mea știe să se joace destul de ok. Din păcate a murit. Haide. Nu. Ah, ce greu. Am revenit. Suntem la final. Kill-uri. Bine, producții. Bun. Oh, yes. 54. Da. Îmi place mult că urcă într-un fel bara aceasta, vedeți? Da. Hai să nu mai zăvobim. Și m-am gândit să dau așa niște meciuri destul de multicele. Da, pentru că chestii. Hai să dăm meciul. Pim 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 pim. A revenit. Sper să câștigăm. Bine, bro. Voi dai niște meciuri și voi reveni cu update-uri ce s-a mai întâmplat, câte trofee am mai făcut și alte chestii. Nou update, i-am dat un nou gadget lui Daryl Third Barrel.
și vreau să-l încerc să văd cum funcționează. Hai să vedem, poate câștigăm meciul. Revin cu nou update. Nou update, m-am gândit să rămână acest gadget și am 886 de trofee, imediat facem 900 și de la 900 de trofee pornim direct la 1000. Vă rog frumos să dați un subscribe și un like pentru că nu mai rezist. Videoclipul acesta s-a lungit pe 2 zile și să știți că eu chiar muncesc pentru aceste videoclipuri și puteți să-mi dați hate în comentarii, pe mine nu mă deranjează deloc, dar dacă voi puteți arăta cu degetul altcineva și vă spun sincer, mor de oboseală, pentru că întrebați și pe youtuberi că e cam la fel. Și o să-mi zic că youtuberii, bă, e cam mai greu. Da, e greu, știu, dar oricine are un început și să știți că și eu mă strădui să editez clipurile și eu mă strădui într-un fel să fac videoclipurile. Și știu că la voi e numai o secundă, cum să vă zic, catul ăla. Dar în catul ăla să știți că sunt meciuri, de exemplu, care gamerii și alte chestii care chiar sunt multe ore de jucat. Și vă spun foarte sincer că chiar aș vrea să văd susținere la episodul acesta și seria cu Brawl Stars, pentru că eu nu o fac pentru mine, eu o fac pentru voi și fac de plăcerea de a mă juca. Deci vă rog frumos să apăsați pe butonașul de like, pe butonașul de subscribe și clopoțelul pentru ca să știți când o să mai postez, să fiți notificați. Deci hai să nu mai zămbobim și să trecem la muncă. Nou update, am făcut cele 900 de trofee pe care văd să le fac. Și am primit acesta de club gay. Welcome to the club. Let's go. Club. Ok. Și am intrat într-un club. Wow. Welcome to Wake Club Game. Stop to continue your club players competition. Zero. De ce? Interesant. De ce nu le pot lua așa ceva? Dar revenim cu cele... Bine, revenim cu update-ul când ajung la 950 de trofee. Nou update, am făcut 955 de trofee. Nu mai am chiar așa de mult
până la 100, deci hai să trecem la treabă. I-am luat gadgetul lui Shelly și încă un update am făcut 982 de trofee. Mai am doar 20 și voi termina cu acest videoclip. Așa că hai să-i dăm drumul. Am câștigat. Știți ce înseamnă asta, nu? În sfârșit am făcut cele 1004 trofee. Deci mă bucur așa de tare. Nu mă vine să cred. Eu am fost ProGaming. Ne vedem data viitoare. Pa!